Uite, am ajuns în Tel Aviv. Uitați. Vedeți? Ce frumos. Am ajuns în Tel Aviv. Vedeți? Adică Ierusalim. Ai, ce frumoasă e. E frumos. Acum, după ce ați trezesc, trebuie să iau către Ierusalim ca să ajung la mormântul lui Iisus. După aceea mă duc la Golgota, apa Iordanului, mă duc la muntele unde a vărsat Iisus sângele pentru toți păcătoșii. Uitați, Tel Aviv, Ierusalim. Uite. Wow, ce frumos e! Care e? Tatăl meu, Dumnezeu face minuni, Doamne, Tu. Mi-a făcut placa. Uite, ce frumos, ce case mici. În Tel Aviv, pe uite cum se dă într-o parte avionul. Mamă, ia uite. Mamă, acum se vede bine. Se vede. Și bisericile se văd. Mamă, ce frumos e Tel Aviv, Ierusalim. Wow, blocuri. Frumos aici în Tel Aviv. Aici e capitala Ierusalimului. Nu știu dacă sunt credincioasă. Wow! Iar se dă într-o parte avionul. Te paricuța. Ca să atingă avionul. Lasă avionul. Uite ce mașini mici. Ce frumoasă! Se vede capitala destul de bine, mă! Mamă, urca mai în sus! Ce bine! Din Ierusalim. Wow! Ia uite! Niciodată Dumnezeu mi-a trecut.
Mi-a spus că lămuia nu o să trece avion, nu o să te prăbușești. Și chiar așa a fost. Dacă vreau să ajung la Țară Sfântă, uite, Dumnezeu mi-a făcut dorința. Botezul mai trebuie și îmi pun numele și gata. Dar la anul mă botez. Acum mă scald în apă iordanului ca să nu am boală, să nu fiu bolnavă. Nu bolnavă, dar ca să mi meargă bine la facultatea de drept, concursul, să-mi lumineze mintea, domnul, ca să pot să ajung șefa procurorilor, dezbaterea de corupție internațională. Da, și de asta. Am spus doamna Laura Codruța că vezi, o scos ideea cu bolile astea. Iohannes nu a avut de unde să știe nici mama lui Iohannes. Ba da, și asta este și adevărat. Și se preface chiar nu știe nimic. Nu. Dar eu în Ierusalim să știi că o pun la pomelnicu și adevărul se întoarce și poate să moară ea, oricând. Dumnezeu nu doarme. Că n-avea de unde să știi că e COVID. Deci, au văzut că o cheamă Coves, da? Ce o zis, hai să-mi pun și eu o boală, că există COVID numărul 19, numai ca să vă iei banii. Și de ce crezi că o băga țării europeani? Ca să poată să fură mai mult. Să poată să fură mai mult, uite, am ajuns. Vedeți? Și eu o să fiu cea mai mare internațional. Pot să comand, o să fac lege, o să fiu din nou cu pașapoarte și o să iese țara din Uniunea Europeană. Că doamna Laura Coves mai mult, de asta ea a băgat european, ca să poată să iei mai multe fonduri, bani, case și câte și numai câte. Ea votați din piept și cu boala la fel, tot ea o scos ideea. Nu Iohannes, nu mama lui Iohannes. Uite, am ajuns. Gata. Aha, uite, vai ce frumos coborâm. Vai, nu cred. Vai, ce mișto. Uite, Tel Aviv. Uite, am ajuns, gata. Mamă, ce viteză. Vai, nu cred. Vai, ce frumos. Să bagă. Mă, nu cred. Și zice la venit, Iisus, cer să vii. Vezi că asemenea de-a lui Iisus, trebuia și să ajungi la Golgota. Vezi că eu o să fiu perfectă când o să fiu șefă internațională. Laura să fie dată jos, stai liniștită. Mă rog pentru Laura Coves, să numește șefă europeană. Șefa, da, al procurorilor, că asta trage din pep tot. Ea scoate idei cu boli, ea vă ia banii, ea să îmbogăți pe voi. Nu credeți că Iohannes, nu că-i pun partea asta, este dreptatea. Când o să fiu șefă internațională, eu pe ea s-ar putea să o dau afară. De tot. O să rămână pe străzi, vai de capul ei. O să rămână boschetăriță. Nici nu-ți dă seama. Așa că, Laura Coves, dă-te afară jos din european, fiindcă o să intru eu internațional. Eu mă rog în Ierusalim ca să reușesc facultatea să ies mare. Și tu s-ar putea să rămâi pe străzi. Mă rog la Domnul. Open carefully the overhead compartments in case anything falls out, and check the seat pockets in front of you for any personal belongings. Electronic devices must be in flight mode until we open the aircraft doors. And remember, smoking it is allowed only in designated smoking areas outside the terminal building.
Captain Petrescu, Cosmin and the entire crew, I'd like to thank you for flying with us today. We hope you have enjoyed the flight with us and looking forward for seeing you again on board soon. We wish you a pleasant stay here in Tel Aviv, and for those of you on a return journey, welcome home. Doamnelor și domnilor, bine ați venit la Tel Aviv, unde ora locală este 8 și 10 minute dimineața. Vă rugăm să rămâneți așezați cu centurile de siguranță cuplate până când capitanul va stinge indicatorul ce impune folosirea acestora și aeronava se oprește complet. Deschideți cu grijă compartimentele de bagaje, deoarece obiecte așezate necorespunzător pot cădea și vă pot lovi. De asemenea, verificați buzunarele scaunelor pentru orice obiecte personale. Vezi? Oameni. Aparatele electronice trebuie să rămână în modul avion până când deschidem ușile aeronavei. De asemenea, nu uitați, fumatul este permis doar în spațiile special amenajate din afara terminalului. În numele capitanului Petrescu Cosmin și al întregului echipaj, dorim să vă mulțumim că ați ales să zburați astăzi cu Wizz Air. Sperăm că v-a plăcut zborul cu noi și ne dorim să vă revedem cât mai curând la bordul aeronavelor noastre. Vă dorim o ședere plăcută aici în Tel Aviv, dar pentru cei care se întorc din călătorie, bine ați venit acasă! Thank you.